Bună și bine vă regăsit la un nou episod. De data aceasta ne vom juca în Free Fire alături de Alex the Red. De fapt e top Alex pe YouTube, sincer să fiu. Și astăzi vom face un challenge doar cu sniperele duo versus squad. Da, adică pui mei am filmat mai înainte, dar am fost un pic întrerupt și așa acum sunt întrerupt, da, în fine de frate meu. Și de data aceasta vom face solo versus squad cu sniperele. Ce credeți? Nu uitați să intrați în linkul din descriere de la canalul lui Alex the Red, că cu episodul care îl postează și el, acum că și el filmează. Deci, eu aș zice să dați un mare subscribe la el pe canal dacă nu sunteți deja și dacă sunteți, să dați și voi un like la videoul care l-au postat în momentul de față. Am mai făcut azi dimineață un challenge, tot același, dar era la solo și am murit, am luat minus 34 din cauza că m-a luat un squad pe la spate, m-a omorât și pui mei, n-ai ce facem. Și am prins filmarea pentru că oricum nu era super nereușită chestia și ce să spun, cam atâta pot și spune. Avem voie dar cu sniperele, glulurile, medurile, în rest, în afară de putem lua snipere și în rest tot ce vrem. În afară de pistoale, căcaturi de astea. Și putem lua și tigaia, normal. Dacă nu era cu tigaia, era un pic urât, adică și când fugeai eu, chiar și dacă l-ai sniper în mână, n-aveai ce să faci și era urât. Dar mă întreb, oare crossbow-ul și pistolul aceea am înțeles. Crossbow și pistolul acela cu scoboare, să pun ca sniper, nu știu, dar n-a să le băgăm. Deci nu uitați și voi un mare like, pentru că m-ați ajutat super mega mult. Oho, câte stată? 30. Bă, player acolo, nu? Sper, da. Să sperăm. Adică de caze cineva glul rapid și pui mei. Dar nu știu, aha, da. Da. Am înțeles. Să vezi, pun ochi. Dacă ajunge. Da. Ajunge al dracu de bine. Oh, culag morții. Nu mai fura kill-ul. Da. Nu! Cum really? Fură kill-urile, futu în gură încă să moară în cancer. Nu-i corect. De ce fură kill-uri? Mă chinui să dau și eu acolo, mă iau toți din toate părțile. Și după îmi fură un handicapat să moară în cancer încă de moise care nu poate face un kill fără să-l fure. Îmi fură kill-ul. Ca de obicei, că pui mei, eu sunt în plaș și acum de găsesc și eu pe unul normal că-l fur. Că asta e categoric. Nu, e răzbunarea pentru cei... Că nu le-aș fura, le-aș lăsa. Dar nu, e răzbunarea care merită. Și n-are, face meciul. Că mi-aș pula. Că mi-aș pula.
Mănesul nou. Bun, bă, băieți, am revenit jos. Pui mei, parcă vedeai că sunt ochi și... Făceam ca toți dracii, asta sigur. Dar nu cred că stăteam meci. Și asta sigur. Bă, nu, meciul ăsta nu a fost cu resuplame pe SND. Mamă, că nu minusa să ies la final. Dacă-ți Diamond 3, să știți de ce sunt Diamond 3. Sau Diamond 2. Mamă, cu challenge-urile astea nebune nu mai fac eu heroic în vise. Nu mai fac eu. Pot să visez încă fain să arete heroicul ăla. Aoleu. Aoleu. Oh, bine că mi-a dat numai 5. Bă, băieți, dacă nu găsesc un sniper, măcar carul, da, popa îmi cântă, imediat. Da, cască nu trebuie ca un cască de 2. Și na, ce să spun, pe 90, da? Hai că pot și să iau. Și nu uitați să dați în secțiunea de comentarii cu ce challenge-uri ați mai vrea, cât mai grele, dar măcar să conțină o armă, nu pumnii. Să conțină orice armă, nu contează, chiar și pistolul, nu contează. La solo, fine, la 2 versus squad sau la solo versus squad, depinde. Mă depinde, să vedem. Am încercat challenge-ul și azi dimineața, numai că v-am zis, mi-a luat un mare minus. Și n-am vrut să-l postez pe YouTube și nu mai am avut timp să mai refac un match și pui mei. Și acum încerc să-l fac și nu pasă minusul, pasă numai să fac și eu acolo un video cât de cât ok, să vă placă, să fie plăcut de toată lumea videoul acesta. Mamă, 40-ul meu. E, pe 40-ul meu, unde fugi? Unde fugi? Da, cred că se aude un buzit super ciudat, așteaptă, dau microfonul mai departe. Și gata. Acum vorbim mai tare, da, hai că, da. Mai departe microfonul, că, da. Nu știu, când sunt gura acasă pot vorbi cât de tare vreau. Pot și striga. Și îmi place asta. Adică când îți pe live nu pot vorbi mai tare din cauza că, na. Nu vă zic din ce cauză. Sau vă zic că îl trezesc pe frate meu mai mic. Și am luat pistol. Prea prostăs. Vin când găsesc un sniper. Adică niciodată. Da, dacă nu îmi dă în drop sniper, da. Dacă nu îmi dă în drop sniper, prin clock tower nici pe atâta. Adică oricât ar vrea. Păi iau meduri și gloluri. Ca să trage cineva mine, fug. Tehnica numărul 1, unui nab. Trag și fug. Dar eu n-am să trag, adică să fug. Da. Vă rog în comentarii, dacă ați ajuns până în acest minut, scrieți hashtag RIP. Da. Deci suntem cam RIP. Deci, pui mei, ce pot spune? Bă, revin imediat cu un sniper. Da, marchează arme, nu-i corect și am găsit deja armele mele preferate. Dar nu le pot lua pentru că facem challenge-ul acela cu sniperele și pui mei. Da, am înțeles. Am înțeles, băieți. Au venit părinții mei acasă. RIP strigat, RIP, dar nu că tot urmă, tot să urmă. În continuare, de numărul 1 fac ca toți dracii pe aici. Îmi scot plămânii din mine. Da. El soluta cu arme, cu de toate. Pentru că... sunt curios, dar... nu de altă, dar știi cum e, pentru că au zis că facem challenge-ul amândoi și... bine, eu am zis dacă vrea și el a fost de acord. Bă, dar nici măcar gloanțe, nici măcar un gloante, mă. Meciul trecut am găsit direct AVM, dar ce, mă? Că m-a luat unul din față, unul din spate, pe video. Da, de dă un scoad de noi. Da. Dea șansele super mari ca să nu dea.
Adică în caz de văd un player, bă, și n-am armă, îi dau direct dran. Dar direct, bă, nu mai stau. Deloc. Aoleu, câte exemopturi. Sincer să fiu, bă, există tigaia sniper. Da, adică tigaia n-am voie normal să iau. Dar măcar atâta, bă, măcar atâta. Ca să, dacă am armă gen sniperul, ca să tragă oamenii în tigaie. Cât timp fug. Măcar atâta. Lăsați-mă măcar atâta, bă, că sunt copil sărac, dintr-un sat, cum pe 20 light în 2 și spart. Da. Hai că sărac, dacă sărac. Da, vorbesc singur ca un prost, dar... În fine. Bă, dar nu-i niciun eldrop. Să mor tu, că niciun eldrop nu-i. Param pam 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 pam. Da, trebuie să pun chestia cu param pam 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 pam, da. Nu pot să editez așa. Aoleu, hai că n-am dat nici peste microfon, dacă mă înțelegeți. Nu am dat deloc. Deci dacă ați auzit ceva mai ciudat, să știți că nu a fost o video care a lovit microfonul. Dacă aș putea folosi și microfonul ăsta pe live, numai că pe live trebuie să folosesc de toate, bă, de toate. Și nu mă lasă, ci am folosit o dată și nu m-a auzit pe mine. Deci am rămas cu microfonul de pe căști, da? Cu microfonul ăsta cred că m-a auzit mult mai bine și mai înainte l-am făcut praf. Bă, nu știu cum mi se aude, mi se pare că un pic cam aproape de gura mea. Adică e în față, super în față. Hai că am și atașamentul dacă... Bă, dar pe bune n-am niciun de asta? Da, pe bune. Unde se duce Zeppelin? A, se duce în zonă. Ok, bun. Punem ținta pe el, du-te acolo. Da, băieți, mă duc la Zeppelin pentru că acolo poate dropa carul și poate dropa și gloanțe pentru car. Și pui mei, mă duc acolo că na. Și dați în comentarii ce vreți să mai fac pe acest canal, gen ce challenge-uri, ce video. Da, nu trag, că n-am silencer. Da, nu, nici în vițe, dacă nu știu că pot să dau cap, nu trag. Nu intra că-s player. Și tu nici măcar n-ai armă. Da. Asta e când te dedici YouTube-ului. Da, nu știu ce folosesc asta. Și mai ales în cu med. Și mai ales în cu rău, mai ales. Și rămas cu 10. Deci tot am ieșit pe plus, deci. Am ghițan de 2, 45 de glanțe și 10 meduri și 12 inhalere. Opa. Spărea cap, așa. N-am vrut să trag, mă jur. Mă jur pe Fanina ta că nu vreau să trag. Haide, prietenii mei. Era să tragă mine și să mă rupă. Da. Hai, pa. Dă-i ran. Dă-i ran când mai ai timp, Alexe. Ran, că le-am atras atenția spre noi și prost. Da, știu, frate, n-am ce face. Lasă că mulțumești tu imediat.
Vă dați seama, nu îi dau atașamentul deloc. Nu îi dau. Atașamentul rămâne la mine. Da, îi dau ăsta. Și aceste chestii. Atașamentul e meu. Hai că văzut. Între timp. Bă, mai așa să zici, mai doi. Dar n-am avut de ales, bă, n-am avut de ales, oricum aș fi făcut, n-am avut de ales. Deci chiar n-am avut de ales. Aoleu, hai că nici nu m-am ciocnit cu ăsta, cu scaunul de birou. Deloc. Am putut la înapoi gloanțele aici. Medurile. Bă, ăla nu eu l-am pus, nu? Oare eu l-am pus? Da. Mă jur că nu mă răsă. Fugi, bă. Fugi cât timp tu ai. Hai că îți protejeze spatele cu ce pot. Da, nu vreau să tragă. Le-a fost un pic cam rușine, sincer să fiu. Și mie mi-ar fi rușine când ar fi un nebun de ăsta cu carul care trage pum, pum, pum. Cu un singur car, că cu două caruri rupe blestematul. Păi da. Hai că da. Trage singur. Caracterul meu nu are nicio treabă. Bă, n-atrage atenție. N-atrage atenție, nu! Bă, da prost ești. Și... ăla se plimbă așa de prost. Aolea. Nu, frate, nu. Nu mă vi se pare. Ce prost. O fi eu prost. Da. Mai am 27 de glanțe. Da. Bă, dacă vrei să mai stai în viață, bă, meciul ăsta merge mai... decent, mai bine. M-a zburat la dracu. Bine. Am crezut că nu sunt jos. Dar fac it. Am avut super mult noroc, dar și sudat. N-are glor. M-am speriat. N-am cum să dau. M-aș cam risca. Bun, să bat. Pun un fel așa. Nu are glumă, băiatul meu.
știu câte viață mai are spurcatul ăla, dar știu că toată lumea e cu mașina. Bă, dar ce ziceam pistolul? Nu mă știu ăla. Da. Noc. Gata. Am murit eliminat. Am murit eliminat în zonă. Și-o făcut win așa. Și puteam bate. Da. Faze taco. Am murit eliminat în zonă, bă. Deci am fucking murit în zonă. Dar așa de rău am fost? Really? Că așa de rău am fost? Bă, nu cred că eram atât de rău. Nu te cred, n-are cum. Încât să-mi dea așa, gen, bam, direct mort. În fine, cam acesta e și acest episod. Ne revedem data viitoare. Da, pa, pa!